Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune energia în funcție de tranzitele astrologice actuale în zilele ce urmează. Și te rog de aici să-ți iei informațiile care rezonează cu tine. Vă mulțumesc pentru că sunteți alături de mine, ca de fiecare dată, iar dacă acum m-ai găsit și rezonezi cu munca mea, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi clipul. Cum am transmis deja în clipul pentru această săptămână, l-am menționat pe Marte, care urmează să intre mâine în balanță și este o energie frumoasă, pe o vibrație înaltă, desigur. Cu Marte în balanță poți valsa. Cu Marte în balanță poți dansa, cu Marte în balanță te poți plimba și îți poți învinge impulsul, instinctul primar, pentru a nu răbufni, ci pentru a negocia cu diplomație ceea ce voiești a face. Atât că Marte înseamnă și armata. Marte în balanță poate însemna strategie foarte calculată, tăcută, departe de ochii lumii, și un plan de atac. În consecință, cu actuala configurație astrologică, nu mare mi-ar fi surprinderea să aud de vreun conflict deschis deja, care ia amploare. Și am spus că în perioada următoare vom vedea o consecință a anilor 2023-2024, când nodul sud a fost în balanță, când s-au reconfigurat axele de putere sau axele de rezistență geopolitice. Trăim niște vremuri complicate. Dincolo de aceste lucruri, cu Marte în balanță poți negocia cu foarte mult calm și cu foarte mare lejeritate ceva ce are legătură cu relațiile interpersonale, pentru că balanța este semnul relațiilor. Cu cât mai diplomat și mai cumpătat vei fi, cu atât mai bine îți va merge ceea ce vrei să faci în perioada ce urmează. Și peste weekend vom avea luna plină din Vărsător, unde îl avem pe Pluton, iar Pluton nu iartă. Dacă noi uităm acțiunile din trecut, Pluton ni le va pune fix în fața ochilor, iar prin această lună plină se eliberează presiunea. Presiunea acolo unde au existat acțiuni nedrepte, acolo unde a existat egoism, acolo unde a existat răceală, lipsă de iubire, acolo unde a fost prea mult orgoliu. Dar una peste alta, săptămâna are o tentă lejeră. Așadar, luăm aminte și ne păstrăm calmul, pentru că în tăcere omul poate muta munții. Cu mintea limpede, desigur. Să vedem ce ne spune și tarotul. Ghidare, mentenanță și încurajare. Ești încurajat să repari ceva, să nu ignori responsabilitățile pe care le ai în mod recurent, pentru că poți repara ceva. O situație se poate repara, reorganiza. Ce frumos, și avem și niște stele aici, niște cristale, obiectiv îndeplinit și succes. Poți repara cu succes ceva, poți termina un proiect, poți avea o conversație, îți reușește ceva anume, un lucru la care ai lucrat. O colaborare poate fi, pot fi noi colaborări în perioada ce urmează. Ai de reparat ceva în casă, se poate repara. Și conservare, siguranță și o atenție sporită la resursele primare, la tot ceea ce înseamnă resursă primară. Aici sunt alimente bune pentru creier cu conținut ridicat de omega-3, sunt alimente care ajută la reducerea inflamației corpului, antioxidant, pe semne că prin această hrană vie, iată, prin fructe de pădure, preponderent, îți poți reduce inflamația din corp. Mai poate fi vorba despre faptul că pădurea îți oferă oxigen. Lângă o pădure avem aerosol montan, deci putem respira mai ușurați într-o anumită privință, putem rezolva ceva acolo unde ne simțeam sufocați, acolo unde simțeam că nu avem aer să respirăm, sau ne putem chiar reveni la nivel de sănătate
dintr-o anume afecțiune medicală mai ușor. Și aici avem solul, pământul, stabilitate și simplitate. Iar intuiția îmi spune, mai ales celor din România, să vă transmit următorul lucru. Pământul nostru este protejat. Aici nu ajunge conflictul. Poate doar indirect, însă granițele sunt protejate. Nu de forțele armate, desigur, de oameni, de vibrația locului și de vibrația noastră. Nu intrați în panică, gândiți optimist și nu vă lăsați prinși de dublura voastră digitală care este manipulată din cloud, pentru că noi suntem deja conectați la cloud. Absolut fiecare dintre noi are un profil digital deja creat, fără ca noi să ne dăm seama, iar acel profil digital este controlat și manipulat de algoritmi. Ceasul și numărul 19 nu aduce anul, ce aduce ceasul. Un timp perfect, uite originile, culminarea. Poate fi vorba despre o cale inedită de a soluționa ceva, despre inspirație de ultim moment, despre faptul că ai mai trecut prin așa ceva și până la urmă ai reușit. Fie că vorbim despre o relație, fie că vorbim despre ceva situații neplăcute, până la urmă le-ai depășit. Nu te lăsa afectat de acestea sau afectată după caz. Intuiția mai spune să vă transmit următorul lucru. Nu te lăsa afectat și nici nu te da bătut, pentru că există un impediment. Există ceva ce încearcă să te blocheze. Fii vigilent. Vei înțelege exact despre ce este vorba. 4 de spade este acest Marte în balanță. 7 de cupe. O ușoară confuzie. Cavalerul de băte. Tocmai pentru a fi ghidat într-o direcție predefinită. 2 de monede. 8 de monede. Și pajul de monede. Am avut o emisiune în care au fost foarte multe cupe și iată că astăzi avem predominant monede. Adică trebuie să dăm dovadă de foarte mult realism. Să încercăm soluții practice la tot ceea ce ne apasă în acest moment sau să găsim forme foarte realiste prin care să facem aplicat ceva anume, prin fapte, după faptă și răsplată, exact așa. Este o perioadă în care dacă ești prins într-o anume situație, așa cum am menționat și în emisiunea de ieri, ia-ți o pauză, pentru că s-ar putea din cauză că ești foarte antrenat în ceea ce faci acolo, să nu vezi obiectiv calea de ieșire și să nu iei neapărat cea mai bună decizie sau cea mai avantajoasă pentru tine în acest moment. Fă un pas înapoi, acordă-ți un răgaz, câteva minute, ore de liniște și abia apoi acționează, pentru că așa vei atinge punctul de echilibru. Pe zona de relații este o perioadă în care se pot lămuri confuziile. Este vorba despre claritate. Dacă cineva nu ți oferă claritate, dacă lipsește, să spunem, un minim de predictibilitate din relația pe care o ai, din parteneriatul pe care îl ai, indiferent că vorbim despre parteneriat de afaceri, colaborare la locul de muncă sau parteneriat de viață, atunci analizează un pic situația, pentru că s-ar putea să fii singur în ceea ce vrei să întreprinzi. Mai poate fi vorba și despre faptul că s-ar putea ca partenerul tău de viață să aibă nevoie de recuperare. Ori aici pământul, solul, înseamnă că este nevoie de reîncărcare energetică, pentru că partenerul sau partenerata de viață a fost pe pilot automat până acum și din această cauză nu dă randament. Poate vă ajută și acest mesaj. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți singuri în acest moment, este o apăsare aici, o lipsă de voință clară, o lipsă de claritate când vine vorba despre parteneriat, în sensul că sunteți prinși
în gândurile voastre atât de mult încât atunci când vi se oferă ocazia sau când vă gândiți la un posibil parteneriat, acționați din impuls. Tocmai de aceea lucrurile nu se întâmplă pentru că intrați în defensivă fără să vă dați seama. Deschideți-vă puțin, lăsați energia să lucreze pentru voi și relaxați-vă. Există un potențial ca cineva să vă dorească compania. Pentru cei care aveți relații deja formate, căsnicii, în zona aceasta de relații este vorba despre o perioadă în care aveți de lucrat, făcut un plan pentru resurse primare, aveți niște investiții la care vă gândiți sau este un moment foarte, foarte bun în care să vă orientați pe lucrurile practice din viața voastră. Pentru cei care au familii, căsnicii deja, este o perioadă în care să lăsați deoparte lucrurile care flambează relația, discuțiile fără sens la nesfârșit și să vă orientați pe lucrurile care chiar contează, pe responsabilități, pe planul vostru de viață, pentru că așa veți triumfa. Este un succes aici. Acestea sunt vremuri în care nu putem pierde timpul, ci trebuie să colaborăm împreună, mai ales pe tranzitul lui Marte în Balanță, pentru viitorul nostru comun, al tuturor. În zona profesională sau la nivel de plan material, gândește-te bine, analizează bine, pentru că poți găsi resurse să te descurci. La nivel medical s-ar putea unii dintre voi să resimțiți o stare de oboseală fizică, o epuizare mentală de asemenea. S-ar putea pentru unii dintre voi să fie ceva de genul amețeală, stare de rău, moleșeală, privire încețoșată. Dacă vă simțiți așa, luați o mică pauză și ulterior continuați cu ceea ce aveți de făcut. 8 de monede și pajul de monede aici vorbesc despre plante medicinale, despre remedii alternative holistice. Medicina alopată nu ți oferă oportunitatea să-ți privești corpul din cap până în picioare. Asta ai de făcut. Privește-ți corpul din cap până în picioare, nu doar pe organe și nu separat. Sunt foarte multe informații disponibile pe care le poți accesa pentru a identifica cauza. De asemenea, se reduce o inflamație. La locul de muncă poți respira câteva zile liniștit, ușurat. Pe de altă parte, apare o noutate. Pe ultima 100 de metri apare o noutate, apare o șansă, apare o informație care te scoate dintr-o situație complicată. Există o ocazie concretă să înaintezi către ceea ce îți dorești tu, poate. Poate fi vorba și despre activitate sau conversații pe care le poți purta cu ai tăi copii. Ceapa este scris aici, foițe de ceapă. Mergi mai departe și mai departe și mai departe, pentru că ceea ce cauți tu este precum o ceapă cu mai multe foițe. Pătrunzi mai profund în ceea ce ai nevoie. Mergi dincolo de ceea ce crezi. Treci peste. De asemenea, aici poate fi o provocare cu insomnia. Sigur că va avea o conexiune directă cu luna plină. 5 de monede. Senzație de abandon, mă simt singur sau am de făcut foarte multe lucruri și simt că sunt singur în asta. Pot fi provocări la locul de muncă unde doar tu să lucrezi și colegii tăi să nu fie prezenți sau să nu fie responsabili. Poate fi vorba despre faptul că ai de făcut tu în casa ta, în relația ta, niște lucruri singur, stai liniștit pentru că le vei putea face, sau poate fi vorba despre o situație în care ai suferit. Însă este și ceva optimist pozitiv în această poveste, pentru că altfel nu ai fi învățat. Tu singur poți reduce inflamația. Nu te necăji. Este o stare de nervozitate a cuiva aici care poate fi calmată. A ta sau a cuiva cu care tu interacționezi în acest moment. Liniștește-te puțin. Vei vedea că se reduce inflamația. Lucrurile își revin la normal. Pajul de monede din nou. Lucrurile își revin la normal.
Pentru unii dintre voi pot fi mici neînțelegeri cu ai voștri copii sau cu niște oameni, cu un om care se comportă imatur, dar care este neputincios. Este și o neputință aici, însă o neputință care poate fi ușor depășită. Te poți descurca. Este nevoie de voință și de curaj. Regina de monede. O situație care se schimbă și crește frumos. O situație care se stabilizează. Un succes, o reușită. Prin energie feminină. Energia feminină în lumea în care trăim este totul. Totul. Tot ce vedem în jurul nostru are energie feminină. Și justiția, balanța. Adevăr sau provocare. Nu te lăsa provocat de cineva care s-ar putea să-ți transmită un mesaj, dar cu rea intenție. Poate fi un mesaj pentru unii dintre voi. Iar pentru alții dintre voi, cu foarte mult calm, voință și determinare, vei rezolva ceva. Se încheie o situație, poate fi vorba și despre niște bani pe care trebuie să-i plătești pe taxe sau pe impozite sau pe ce ai tu de făcut în zilele ce urmează, dar vei reuși. Vei reuși cu succes să rezolvi o chestiune care implică acte, documente, poate instanță de judecată, poate niște lucruri restante. Reușești să achiți poate o restanță când vine vorba despre partea financiară. Este doar o perioadă în care nu merită să te stresezi pentru că vei rezolva ușor. Pe de altă parte, sentimentele cuiva cresc ușor pentru tine. Poate anterior ai fost respins sau poate ți se părea că vorbeai cu pereții pur și simplu și că tu erai irelevant într-o anume conjunctură, într-un anume context. Însă asta se schimbă. Încredere maximă. Cineva are maximă încredere în tine, îți cere ajutorul sau tu poți cere ajutorul cuiva care este de încredere. Atenție la informațiile pe care le primești în zilele ce urmează, la ce te uiți. Pe mediile de socializare preponderent, ai încredere în intuiția ta. Ai mai multă încredere în intuiția ta. Justiția. Se poate face dreptate pentru unii dintre voi în ceea ce privește pământul, o bucată de pământ. Sau aveți de luat o hotărâre în ceea ce privește locul în care vă regăsiți în acest moment. O schimbare de rezidență poate fi pentru unii dintre voi sau o schimbare de loc de muncă. Și chiar dacă nu vă încântă acum această idee, pe termen lung vă va fi bine. Binecuvântări. Este o confirmare a faptului că ceea ce vă frământă acum trece. Acea nedreptate pe care ați suferit-o trece. Lucrurile vor fi achitate. Ori reușiți să plătiți niște facturi sau să faceți o plată, ori este vorba despre un cel îndeplinit, despre un obiectiv realizat. Zona de relații, vă veți simți unii dintre voi mândri și aici iese la suprafață orgoliu, fapt care vă pune în încurcătură, ori este un fel de confirmare că cineva se bazează pe voi și că lucrurile pot merge foarte bine în continuare. Veți simți sprijinul cuiva. Aveți parte de un sprijin și asta este bine, este de bine pentru voi. O situație cu o energie feminină, poate chiar maternă, mama, bunica, mătușa. Ori sunt provocări pe partea de sănătate acolo și puteți oferi un sfat, ori este vorba despre o revenire, o însănătoșire, ori este vorba despre un plan de viață pe care îl aveți, dar care implică o energie matură din viața voastră și lucrurile veți vedea că se vor așeza de la zi la zi din ce în ce mai bine. Să vedem ce ne spun și talismanele. Este o ofertă, un parteneriat. Vă iese în cale o soluție, să știți. Sunt chiar și niște bani. S-ar putea unii dintre voi să fiți nemulțumiți pentru faptul că încasați mai puțin, însă, pe de altă parte, vi se oferă o ocazie, fie să faceți niște cursuri, fie să faceți o schimbare. Iubire necondiționată,
Uite, pe zona de relații este o perioadă în care indicat ar fi să vă concentrați pe ceea ce merge bine și pe ceea ce aveți voi de făcut. Nu să vă gândiți la partenerii voștri de viață, ci ceea ce aveți voi de făcut, pentru că asta, uite, dopamina, asta vă va ajuta pe voi personal. Aveți și voi o viață, aveți și voi gândurile voastre. Este o concentrare pe sine, pentru că dacă voi sunteți bine, implicit energia din relații se schimbă. Bucurie pentru lucrurile mici, pentru ceea ce avem de făcut zilnic. O stare de bine, o stare de mulțumire te cuprinde în zilele ce urmează, pot fi și complimente. Este ceva neașteptat, este o declarație frumoasă, sunt cuvintele cuiva care vă fac să vă recâștigați încrederea în voi înșivă, sau este o confirmare că acțiunea ta a meritat efortul. Te ajută cineva să ieși dintr-un impas, să repari ceva. Se repară ceva, fie un obiect, fie o relație, fie rezolvi la locul de muncă, într-o instituție, în relația ta ceva, dar prin a fi maleabil, prin a negocia. Este o combinație de elemente. Vei găsi elementul lipsă, vei găsi o modalitate prin care să aranjezi lucrurile mai ușor. O vizită se anunță sau ar fi indicat să te preocupi puțin pentru sănătatea ta în zilele ce urmează, mai ales pentru aceia dintre voi care vă știți cu afecțiuni pe zona de cardiologie sau tensiune. Atenție la tensiune din cauza căldurii. Pentru unii dintre voi fi o confirmare că ați reușit să pierdeți niște kilograme sau poate fi vorba despre o eliberare, despre o confirmare medicală că analizele voastre sunt bine sau că lucrurile funcționează în parametrii normali. O călătorie, o vacanță, vești din străinătate sau de la cineva cu care nu v-ați mai văzut de ceva timp. Se poate produce o apropiere. Este o apropiere din ce în ce mai mare de cineva sau de ceva. Marte în balanță ne ajută să nu reacționăm brusc. Mai degrabă să plutim, să valsăm, să fim cu energia mai sus, cu vibrația ridicată, tocmai pentru a construi în zilele ce urmează ceva stabil. Se desleagă un mister pentru unii dintre voi. Redevine de actualitate o idee pe care ați avut-o anterior. Poate fi vorba și despre cineva care v-ar vorbi, dar nu poate în acest moment. Inițialele sunt L, I, B, A și S. Sunt zile în care prin înțelepciune poți reuși ceva. Pe de altă parte, exact cum am spus, dacă apare vreun conflict, nu este ceea ce pare. Miza este mult mai mare și departe de ochii noștri. Sau poate fi vorba despre faptul că poți ridica ancora, scapi de o greutate. Un prieten bun, un prieten loial te ajută în zilele ce urmează. Vorbește clar. Atenție la comunicare, urmează să iasă Mercur din retrogradare. Și atunci lucrurile se pot încinge, se pot aprinde puțin. Interesantă va fi săptămâna ce urmează ca energie. O decizie care te poate salva. O situație care este salvată în ultimul moment. O situație care se poate relua. Dacă te avantajează, felicitări. Dacă nu te avantajează, atenție. Un as pentru zona financiară, o soluție pentru a plăti o factură. O ieșire în oraș. Dacă te întrebi dacă cineva te place, te place. Persoana respectivă este doar ocupată sau epuizată în acest moment, dar te place. Nu-ți mai face gânduri negative în acest sens. Cineva nu este de acord. Ori tu nu ești de acord cu o anume situație, ori cineva se opune cu vehemență și asta te stresează pe tine, însă persoana respectivă își va reconsidera perspectiva sau poți face un apel. Poți schimba locul în care ești, instituția, operatorul și așa mai departe. Unii dintre voi puteți găsi un obiect pe care l-ați pierdut acum ceva timp. Un dans, o bucurie, o nuntă, un eveniment la care unii dintre voi mergeți și veți fi foarte bucuroși pentru că este o revedere, dar revine ceva de actualitate.
în urma acelui eveniment. Uite, poate data de 19 august va fi importantă. Este și o stare de visare care vă poate cuprinde. Poate unii dintre voi vă îndrăgostiți sau aflați niște noutăți, niște informații care au legătură cu o relație, cu cineva drag vouă. Persoana respectivă are reale probleme cu motivația. Nu știe ce o motivează în acest moment. Este puțin pierdută, obosită sau pur și simplu pierdută când vine vorba despre motivația sa în această viață. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să ne auzim cu bine oriunde ați fi în această lume și data viitoare să fiți sănătoși și iubiți. Pe curând! Pa, pa!